Și al Sfântului Duh. Amin. Iubiți credincioși, iată astăzi Sfânta Evanghelie pe care am citit-o ne pune în față iarăși o minune pe care a săvârșit-o Mântuitorul Hristos. Pentru a înțelege contextul istoric sau descris în Sfânta Evanghelie, trebuie să înțelegem că pe această minune Mântuitorul Hristos o săvârșește în momentul în care, plecând din casa lui Iair, după ce a înviat pe fiica lui, și mergând spre casa lui Petru, unde era găzduit, și acolo avea să vindece pe soacra acesteia care era cuprinsă de friguri, s-a petrecut această minune. Dar haideți să vedem împreună care sunt personajele principale din această beneficiare ale minunii pe care a săvârșit-o Mântuitorul Hristos. Ne spune Sfânta Evanghelie, cea pe care o localizăm în Sfânta Scriptură la Sfântul Apostol și Evanghelist Matei, capitolul 9, versetele de la 24 la 37, că pe când trecea Iisus, iată, doi orbi s-au luat după dânsul și strigau: Iisuse, Fiule al lui David, fie-ți milă de noi. Dar Mântuitorul Hristos nu i-a luat în seamă, ci a mers mai înainte pe drumul său. Și ajungând în casa unde era găzduit, iată, aceștia au stăruit în rugăciune către Mântuitorul și au intrat în casă după dânsul. Iar intrând în casă după dânsul, Hristos Domnul îi întreabă: ce voiți să vă fac? Iar ei răspund: să vedem. Și atunci, în puterea sa cea dumnezeiască, El le spune: fie după credința voastră. Și îndată s-au deschis ochii lor și ei au văzut. Dar El a poruncit cu asprime zicând: să nu spuneți nimănui. Ei bine, chiar și cât de revoluționară ar fi medicina din ziua de astăzi, cunoaștem cu toții, sau poate că ați auzit, cât de greu este să-ți pierzi vederea. Și sunt fel și fel de boli pe care le cuprind oamenii, în special oamenii care sunt mai în vârstă, acea numită cataractă. Chiar dacă se operează, se ameliorează în timp, dar cu timpul și cu timpul evoluția bolii este defavorabilă de cele mai multe ori. Bine, o asemenea minune nu puteau să o facă decât Hristos Domnul. Nu un orb, ci doi oameni orbi. El, ca un ziditor și ca un Dumnezeu adevărat și om adevărat, în același timp, a dăruit lumina acelor doi oameni care umblau în întuneric. Iar aceștia, plecând de acolo, după ce au primit vindecare, probabil că și datorită faptului că ei deveniseră notorii prin neputința pe care o aveau și erau într-un fel sau altul cunoscuți de toată lumea din locul în care ei locuiau, s-a făcut cunoscut. Și să știți că de multe ori atunci când avem realizări, când avem împliniri în viața noastră, când avem bucurii, parcă radiem și transmitem această stare tuturor celor din jurul nostru. Dar sunt momente în viața noastră când avem și încercări, când avem și ispite și necazuri și suferințe și boli. Și atunci, parcă prin tristețea noastră și prin ceea ce se întâmplă cu noi, transmitem aceste lucruri și celor din jurul nostru. Ei bine, minunea pe care a săvârșit-o Mântuitorul Hristos asupra acestor doi oameni buni este rodul insistenței și credinței lor.
aceștia au stăruit în rugăciune către Mântuitorul. Aceștia l-au urmat pe Mântuitorul. Ați văzut că de multe ori Hristos Domnul a săvârșit minune pe drum, pe când mergea, de exemplu, spre casa lui Iair ca să o învie pe fiica lui Iair, atunci s-a atins o femeie de boala hainei lui și aceea s-a vindecat pe loc pentru credința ei. Dar ce putem noi observa în această Sfântă Evanghelie? Că Mântuitorul Hristos i-a atras la sine pe acești doi oameni orbi. I-a chemat în casa lui, au venit în casa în care el propovăduia. Ei bine, casa în care Mântuitorul Hristos propovăduiește, iubiți fii sufletești, este Sfânta lui Biserică, aici, unde suntem chemați și îndemnați să venim în fiecare duminică și sărbătoare, unde Hristos ne așteaptă cu brațele deschise pentru a ne da învățătura Lui cea caldă, bună și folositoare pentru sufletul nostru. Și unde Hristos, Domnul, se află în chip real și văzut prin Sfânta și Dumnezeiască Euharistie. Ei bine, putem trage concluzia că stăruința și credința și mersul la Sfânta Biserică sunt, într-un fel sau altul, soluțiile pentru ca toate problemele pe care noi le întâmpinăm în această viață. Parabola evanghelică pe care am citit-o astăzi ne mai arată și ne mai prezintă o altă minune pe care a săvârșit-o Hristos Domnul, și anume cu un om care avea un duc diavolesc de muțenie. Și l-a adus la dânsul. Iarăși l-a adus la dânsul, adică în Sfânta Biserică aici. Iar Mântuitorul Hristos, poruncind Duhului să iasă din dânsul, îndată a grăit mutul. Și atunci, căpetenile preoților și farisei și mai mari iudeilor au spus: cu Dumnezeul demonilor scoate pe demon, cu șeful, cu căpetenia demonilor. Iată câtă răutate aveau, câtă întunecime a minții au putut să aibă acești cărturari și farisei, căci văzând cu ochii să nu vadă și auzind cu urechile să nu audă. Există o anumită simbolistică în această parabolă evanghelică pe care ne arată Sfinții și Dumnezeiești noștri părinți. Cei doi oameni orbi reprezintă cele două căpetenii ale poporului ales. V-am vorbit în cuvântul de învățătură din ziua Sfântului Elie de cele două căpetenii ale lui Israel, de Roboam și Ieroboam. Asta simbolizează pe cei doi orbi. Cele două căpetenii, Ieroboam și Roboam. Iar omul cel mut reprezintă pe toate popoarele păgâne, care cu toții au fost chemați la mântuire. Evanghelia lui Hristos se adresează întregii omeniri. Poporului ales din cele două căpetenii, dar și popoarelor păgâne. Iubiți fii sufletești, dacă în ziua de astăzi ar exista, să zicem, un doctor care ar intra prin spitalele noastre și vedem, într-un fel sau altul, nebunia care începe din nou să ne cuprindă prin acest temut virus. Și acest doctor ar intra prin toate saloanele unde sunt bolnavi, cu boli grele, incurabile. Ar intra prin saloane de terapie intensivă, pe la saloane în care se află oameni care sunt cuprinși de boli grave, cum ar fi cancer. Și pe toți i-ar tămădui și i-ar vindeca, ar fi un lucru extraordinar. Dar acest om nu poate fi decât Dumnezeu, omul Hristos, Cel care are putere să săvârșească minuni.
Dumnezeu lucrează, o știm cu toții. A lucrat în timpul activității sale pământești. Dar Dumnezeu continuă să lucreze prin Sfânta Biserică, prin slujitorii Săi și prin Sfinții Săi. Deci Harul Dumnezeiesc se arată prea slăvit și luminat în trupurile Sfinților, Sfintele Moaște, pe care noi creștini ortodoxi le venerăm. Este un mare dar pe care ne l-a dat Dumnezeu. Și aici vorbesc despre darul credinței, al stăruinței, al rugăciunii și al faptelor bune. Pe acestea se cuvine să le cultivăm și să le înmulțim în viața noastră, având credință în Dumnezeu și sporind în lucrarea faptelor bune, acum și pururea, în vecii vecilor. Să rămână Părinte. Să zicem 20